Bine. Bună seara! Se spune că acolo unde cuvintele se opresc, continuă muzica. Muzica îmbrățășează inimile timișorenilor în această seară. Așteptam de câțiva ani acest moment să cântăm împreună cu Cristian în orașul său natal. Cristian este unul dintre cei mai buni muzicieni pe care i-am cunoscut și o inspirație constantă pentru mine și pentru mulți oameni din întreaga lume. Asemănările dintre noi, un român și un macedonean, creează o mulțime de momente neprețuite, fie pe scenă, prin muzica noastră, fie în afara scenei, la un pahar de țuică bună. Tatăl meu obișnuia să spună: fii fericit, Simon, bucură-te de muzică. Îl asigur pe tatăl meu că mă bucur cu adevărat de acest moment și sunt onorat că respir același aer împreună cu colegul și prietenul meu în acest loc special pentru el. Stimată doamna Macelaru, stimați membri ai familiei Macelaru, sunt sigur că sunteți fericiți și mândri de fiul și fratele dumneavoastră, de ființă pe care ați călăuzit-o pe drumul vieții, de pasiunea și mândria cu care își reprezintă atât orașul natal Timișoara, cât și țara natală România. Îl invit pe maestro să revină pe scenă și să ne facă tuturor un alt cadou minunat într-o interpretare rară la prima sa dragoste, vioara. Mulțumesc! Nu am putut să mă reîntorc în Timișoara fără să-mi aduc vioara, deoarece cu vioara am plecat din Timișoara și cu vioara m-am și reîntors. Iar această piesă pe care Simon m-a convins după aproape 15 ani de a cânta împreună, a fost prima dată când, e de fapt prima dată când am acceptat să cânt un bis împreună după ce dirigez, deoarece nu e ușor. Dar am zis, aici trebuie neapărat. Este o compoziție scrisă de compozitorul american William Bolcom și se numește Graceful Ghost.
Thank you.